Am ajuns la primul episod de Ancar. Al doilea episod de Ancar.io. Vedem ăsta. Ăsta. Așa. Și o să ne facem un con ca să jucăm. Adică name. Mario 332. Hai să băgăm, să jucăm. Lagu. Ce cum se joacă? Stai. Ar vrea să ies. Să intru la editori. Să-mi pun asta buton corners și gata. Așa. Ce am aici și aici? Am pus astea pe amândouă. Ieșim un pic. Până îmi fac tot. Am revenit. Hai să jucăm. Da, pe locul. Lasă-ne prea mic. Am niciun skin. Uita să-mi pun. Stai că nu-i tele. Încă n-am bani. Ce este un foarte mulți. Hai mă, mănâncă-mă. Să-mi va picior, să-mi prea gata și nu știu deloc să joc. Măcar nu văd că cresc, nici nu văd numărul pe mine. Mănâncă-mă, bă... Ce, mă? La unde-i locul ăla? Cât ghinion, mă, membori, cât ghinion. Numai ce se vede că nu știu. Mănâncă-mă, mă. Da, stai un pic. Dă-ți nu. Mea. Iupușor! Am mâncat în sfârșit pe cineva. Hacker! Nu te rog! Nu! Cum am mâncat? Pe care stângește. Deci, mamă, impossible. Așa să-mi ziceți, nu mă interesează. Nu mă interesează. Știu, deja cred că ziceți. Impossible. Unde-i? Că au băgat noi. Știu. Unde-i? Da, e tot aici. 3890. Nu sunt niciodată cu el. Mănâncă-mă. Să nu uitați de vlog, vă mai amintesc. La-abia așteptați, știu. Nu știu, pe la 10, nu? Și nu știu dacă v-am zis. What the? Mă vedeți chiar atunci filmez, da? Nu e la cadou. Ca să vedeți, la băgat că nu pot face un live film de atâta. E ca timp. Iar și mie chiar. Mă prinde, mă. Banana King. Și că vreau foarte puțin ce se goben că... Asta-mi fetările. Bananist. Ei, dacă te... Atât de mi-i... Înțeleg că ești tu. Pe poemul. Ba nu, pe locul 3. Îi mă iubesc cât are loc 70.000. Ești la meu. Se vede că ține cu Dinamo. Bine, mulți țin cu Dinamo, dar... Noi neme, asta nu meu. Nu se dau niciodată. Oiei! 100 videoclipul meu. 100 videoclipul meu. Dacă facem un și 1000. Hai, bă, un abel. Ține câștigă-i bossuleți. Am câștigat. Nu mai pe 10. Să ne chiar. Câte ceasul? La 8 jumate e singur acasă! Yay!
E că așteptați cu nerăbdare cum aștept și eu, mamă, că nu e singur acasă, la 8:30 pe Pro TV. M-am așteptat acest film din ziua care m-am născut. Asta, bă, să zic că și am zis. Al meu. Nu, mi-ai sperat să te visele, deci acum ești al meu. La care n-am niciun nume, atunci al meu. Bă, rozule! Nu știu că tu ești roz. Eu zic că știi. Ai ceva cu mine? Bine, bă, dacă pot, că dau eu de răleiuți. Cine-i șmecher? Cine-i șmecher? Intră aici dacă ai curaj! Haide! Intră aici! Dă-te încolo de dinamovist! Ai hei! Are lumea, ai hei! Are lumea, ai hei! Are lumea! Am atins 30 de grade, 30 de grade! Ajutor! Am un fățău și voi fi mâncat! Nu știu ce a avut! A avut o boală! A avut o boală! Să crede că am fost mâncat, nu vede ce loc am! Aici mi-este datoria. Te rog. Nu m-am mâncat, nu-mi dați getul tot de rouă. Suntem duși în America. Dați pe umilit, mare, umilit. Bă, vrei să-l mergi pe la pitic? Atunci, asta e o șansă. Ba, suntem cea mai mare pericol. Din arată ticuța zea. Pedeapsa supremă. Te voi pedepsi. Te voi pedepsi. Banane. Du-te încolo de verde. Și eu sunt verde. E ca verde. Ar trebui să facem timp. Să mă că s-au curaj. Ai curaj? Spartă-te, mă. Hei, salut, bananisul. Nu, mă rog de mine. E bine și așa. Hei, nu mă mânca. Te rog, nu fi bananist. Bine, ești așa. Da. Îți dă tata bănuței, agvilul tătii ponei. Îți dă tata ce vrei. Bananistul! Nu, era bananistule. Așa, bananistul. Am făcut foarte mult în video, de ce trebuie să dați like. Ești al meu copil cu bală. Dă-te încolo. Al meu. Dacă vă convine acest videoclip, dau like. Dați like. 1000! De cât îmi doream eu 1000 în acest videoclip. Am zis dacă mănânc din ăsta. Hai! Dacă mănânc, hai! Mai doi! Mamă! Al meu! Te rog! Haideți! M-am zis dacă-l mănânc. Și dacă mă mănâncă el, închid videoclipul. Dacă îl mănânc eu, mai ținem. Hai! De capul meu! Hai de capul meu, hai de capul meu! Hai de capul meu, de te mănânc! Am fază! Mamă, am fază! Am cea mai frumoasă fază! America! America! Vino la tăticu! Dacă mănânc pe ăsta... Oh!
10.000! Vino! Nu, suntem la egal! Te rog! Hai! Cine-i șeful? Habalori! N-ai. 11.889. Haide! Hai, mă! Eu sunt pe primul loc mereu. Nu! A, m-ai scos. Nu pot să screenshot! Gata! Hai, te rog! Cât ghinion! Deci suntem pierduți. Hai să lăsăm. Da! Am pierdut! Am avut mare ghinion. Cred că sunt mai bine. Deci dacă îl mănânc pe ăsta, nu pot să cred! Nu pot să cred! Nu pot! Nu pot să cred! Cum? Cum? Atât ghinion! Să vin lângă el și apoi să dau mamă fit. Băgai, unde mi-e mânat? Yay! Habaga, mă, stai! Să te vezi! Pe primul loc! La revedere, oameni buni, mai fac încă un episod. Ce-am făcut în acest meci? No. Am atât. Asta kill-uri. Pe primul loc! Am pe nou. Mai fac asta în video de tot primul loc. Sunt atât de fericit, Paul, pe bun. Primul loc! Au, de toate să dați